Pentru agricultura ecologică, care sunt măsurile pe care doriți să le adoptați pentru a face conversia culturilor? Avem în anul 2010 o schemă care este finanțată tot din fonduri europene. Dacă nu mă înșel, avem în jur de 3 milioane de euro pe care îi acordăm unui număr de vreo 1800 de ferme care sunt în conversie. Deci, practic, este o sumă pentru a compensa costurile de conversie și este stabilită pe un număr de sectoare. Asta va exista în anul 2010. După urmă vom vedea dacă vom continua cu această schemă sau vom merge pe altă schemă. Deci oricum avem ceva în 2010 pentru a sprijini agricultura ecologică. Ce se întâmplă cu acei fermieri care declară că vor trece la agricultură ecologică, cu acei agricultori? Cum se face controlul lor? Pentru că a trece la o agricultură ecologică e un proces destul de lung. Da, există un proces de certificare, de verificare că îndeplinesc conformitatea cu criteriile de agricultură ecologică, pe urmă este o perioadă de conversie în care trec de la agricultura convențională la agricultura ecologică și pe urmă sunt certificați ca fiind agricultori în sistem ecologic. Poziția dumneavoastră față de organismele modificate genetic? Poziția mea este cea de respectarea legalității, atâta timp cât regulamentele europene privind autorizarea pentru punerea în cultură și punerea pe piață este respectată, acele produse pot fi autorizate pentru punerea în cultură. Considerați că România pierde bani importanți pentru neacceptarea la cultivarea produselor modificate genetic? Nu știu, n-am această evaluare, trebuie să văd care sunt avantajele și dezavantajele, cât se câștigă prin produse modificate genetic și cât se pierde prin produsul convențional, dar cred că asta nu este cel mai important. Cel mai important este ca prin produsele modificate genetic trebuie în primul rând să asigurăm că evaluarea riscului este făcută corect, că aceste produse sunt puse pe piață numai dacă s-au făcut toate analizele și se demonstrează că nu contaminează alte produse, că nu au un efect dăunător asupra omului și mediului înconjurător. De asemenea, cred că consumatorul, în final, dacă sunt produse destinate consumului, are dreptul să fie informat corespunzător prin etichetarea corespunzătoare și trebuie să aibă dreptul să aleagă. Organismele modificate genetic, ele sunt folosite în furaje. Deci oricum ajung în alimentația animalelor, ajung în alimentația omului. Nu am aceste cunoștințe științifice să știu cât anume din furaje trece în consumul uman și dacă depășește acel prag de 1% pentru care avem obligativitatea să menționăm pe etichetă că produsul respectiv conține produse modificate genetic și în consecință consumatorul trebuie avertizat de acest lucru.